Bună ziua! Cum vă numiți? Borgia Adrian. Borgia? Borgia Adrian, omule de tot. De ce mai le estimați? Ce vreau la apucă aici? Am zis că ați avut o problemă aici. Da, m-au furat la bani și am cerut socoteală. Magazinul Kaufland, da. Și ați vorbit cu ei? Și am vorbit și acum bonul meu e acolo, produsele mele sunt acolo, dar gardianul m-a luat și m-a dus încoace. Și băiatul acela m-a agresat. Cu ce? Cu ce? Cu pumnul și cu piciorul, peste cameră. Păi de ce? De la ce a pornit discuția? De la ce a pornit? Că da. De ce filmez? Filmez ca să documentez abuzul magazinului Kaufland. Aveți vorbe ceva? V-a agresat fizic? Nu, mi-a dat peste cameră, încerca să-mi dea jos camera. Da, dar să spune ceva că îl filmați expres pe asta, probabil, imediat să vă zicmesc. Eu filmam casierița care era fără mască, era cu nasul dezgolit. Da? Da. Și ea s-a enervat și el îi ținea parte și eu doar am îndreptat așa camera spre el. Cam crezi că e angajat și el la Kaufland, la cât de agresiv vorbea. Da, și la produse, la plata produse. Categorii, cu asta a început conflictul, când mi-au luat 5 lei mai mult decât ea la raft. Da, dar am vrut și să documentez, că ei poate să pretindă altceva. Privința-te dreptul noastră. De acord. Dar el pretindea că n-am voie să filmez în magazin și caserița tot așa, și paznicul tot așa, zic că n-am voie. De asta și v-au chemat, dar nu văd necesitate. Regulile astea, că nu filmez cu astea, dacă se simt prejudiciat, s-a trebuit să fac prindere în instanță, okay. Pe care e civil. Asta e tot ca să nu poate nimeni, nu pot tuta telefonul, nu se poate nici. A sărit odată cu pumnul și odată cu piciorul, să-mi dea jos telefonul. Poate să acționeze, știți asta, totale civile se poate acționa dacă sunt nemulțumit că i-ați sunat. Da, dar eu vorbesc de agresiune fizică. Acum ce-ți-am luat, da, vreau să-mi spune ceva cum a fost agresat. Puteți să-mi arătați o filmare ceva cum a fost agresat fizic? Păi nu știu ce se vede aici. Atunci știți că vă rezervați dreptul, între luni de pune o sesizare. Da? Cu CD, cu imagine video, okay. Sau poate cerem de la magazin. Poate cerem de la magazin. Vedem cine a avut dreptate, da? Am dreptate. Dreptate ca și drept, pentru orice sesizare penală, pentru orice... Da, dacă a fost persoană vătămată, 3 luni, nu 90, 3 luni de zile, din momentul comiterii faptei, da? Da, da. Dacă sesizați o faptă penală. În momentul ăsta nu doriți să puneți nicio plângere. Puteți să constatați că doriți să depuneți după aia, da? Dar vă rog să le estimați că eu am dat numărul mașinii ca să nu ziceți că nu-l puteți găsi. El a prezentat nu știu ce le estimați, or fi angajat și el în organe. Buletinul meu e la dumneavoastră? Nu, mi l-ați dat, Dar mă duc la casă să-mi iau bani și sper să nu-mi sar iar în cap să mi-e ce e, că de ce o filmez. Dacă vezi și vedeți, aparține puțin sincer și competent de o persoană. Înțelegeți?
De acord, dar libertatea de a filma e un drept fundamental și îl apără poliția. Nu ne pot, deci știi ce vă spun. Stați un pic, veniți un pic. Noi nu ne opunem, nu e asta nicio discuție, dar asta până se numită infracțiune, indiferent cu prima oricum. Doar că vă rog să-l lămuriți și pe paznic, că am dreptul să filmeze, e un drept fundamental. Mai ales că m-a privat de libertate până acum, un sfert de oră, pot să mă plâng și pe asta. Da, da, mersi. Doamnă, de ce nu purtați masca corect? Așa se poartă masca. Vă rog să-mi dați banii diferență, să-mi dați bonus, să-mi dați produsele. Vă rog să-mi dați... Ia-mă-l șeful de zi. Vă rog să-mi dați... Așteptați să vină șeful de zi. Da, eu deja de jumătate... Pentru ce filmați? Ca să vadă lumea cum se poartă Kaufland-ul cu oamenii. Ca să vadă și lumea cum purtați măștele. Și dumneavoastră și domnișoara umblați cu nasul liber. Și îmi puneți mie viața și sănătatea în pericol. Băgați-vă sub roțile mașinii să nu plece poliția. Două angajate, Kaufland și niciuna nu și-a stupă nasul. Vă rog să veniți să constatați că ambele angajate stau cu nasul dezgolit și nici nu vor să-mi dea banii. Sunt stau spatele, ambele... Poate sunt în spatele paravanului. Și chiar dacă, eu vorbesc cu ele la ghișeu. Știu, dar n-au între ele stau alături, amândouă cu nasul dezgolit. Am problema cu... Nu, și nu vor, pentru că de ce filmez? Au chemat șefii și se miră de ce pleacă poliția. Uitați, amândouă cu nasul... Pe linia noastră de muncă. De acord, dar asta e tot o încălcare a legii, nu? Ambele cu nasul dezgolit. Și lucrează alături. Stați să vedem ce... Pentru ce? Noastră ați făcut greșeala, nu vreau să vă dau numele, să mă persecutați după aceea, să mă tratați discriminator când mai vin la Kaufland, dar nu cred că mai vin. Acum și numele, poate vreți și pinul de la card. Scrieți numele șefului. Ăla e bonul meu, astea sunt produsele mele, trebuie să-mi dea diferența. Și v-a zis colega că nu vă dă diferența. A zis că nu-mi dă diferența, stau amândouă cu nasele dezgolit. Ia uitați-vă la ele, amândouă cu nasele dezgolit, așa trebuie să-mi dea... Colega, a zis că vă dă diferența din primul rând. De jumătate de oră aștept să-mi dea diferența. Păi dumneavoastră, și ce de nu m-a scos de aici, în loc să rezolv... Da, normal, că e un drept fundamental. Păi domnul meu, dacă noi suntem... Nu trebuie documentat așa ilegalitate. Uitați-vă, amândouă stau cu nasul dezgolit. Nu e o ilegalitate. Aveți o protecție pentru dumneavoastră. Am stat la... Dar ele stau alături, amândouă. Se îmbolnăvesc și transmit. Aveți o protecție. Ele au multe... Am înțeles. Deci vă place cum fac ele. Bun, bravo. Înseamnă că asta e politica... Da, eu v-am spus ceva. Corporației. Nu e poziția corporației. Dumneavoastră vă aflați într-un loc privat, da? Și nu aveți voie să filmați. Prestați servicii publice aici.
Vă scrie peste tot regulamentul interzis la intrare la magazin. Nu e adevărat. E un drept fundamental. Nu puteți să-mi interziceți un drept fundamental. Este un... Bine că aveți voie să mă furați. Ia uitați-vă de câți. De 7 lei și 50 de bani m-ați furat. Astea sunt? De 7 lei și 50 de bani m-ați furat. Rușine să vă fie. Da, mersi. O zi bună. Coților și mafioților. Stricate chiar. Produse stricate la Kaufland. Și vi le-au plătit? V-au întors banii. Da. Mafioților, tălharilor, ultima oară cumpăr de la voi. Să vă spun cât e diferența, 8 lei și ceva bani. Deci au vrut să mă fure cu 8 lei. Vai de capul meu. 8 lei, nu 7 m-au furat. Tot la dezolvat-o? Păi da, gata, acum nu, sper. Acum m-am uitat la sumă. În sfârșit. Da, păi n-ați văzut? Mi-au dat bani. Să trăiți, dar ultima oară vin la Kaufland. Mă rog de poliție, dacă fiecare cumpărătură trebuie să o fac cu poliția. S-au mai aplicat sancțiuni, dar în funcție de cum se afișează prețul. Acolo mai sunt anumite erori. Da, dar cum reacționează când le are problema? Asta e scandalos. Domnule, e important este că v-a rezolvat problema, da? Vă mai suntem utili cu ceva? Nu, mulțumesc. Am rezolvat problema, am niște video în plus. Da, să mergem înainte. Foarte bine. Vă puteți în cartier? Da. Bine. Nu cred că nu știți. Nu le știți cum mi-am dat seama dacă te-a fumat că după ceva legitimă. Că nu mai urmăresc la două. A, nu înțeleg. E de apreciat. Sunt un om civic. Mulțumesc, mă bucur. Să-l apreciat. Sănătate, mă dat. Am și laude de la poliție.